scrie pe dânsul cartea pe mesaj, Dumă pe mesaj, că ți-e slavă înălțăm Tatăle, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci și veci la mine. Dați-l așa pe spatele, numai așa la mine. Domnul să rugăm, Doamne miluiește-ne, ce pe tine, diavole, Domnul ce-a venit în lume, de oameni, Cel ce pe cu putere și nepotiță prin soară, cu moartea pe moarte, adică pe tine, diavole. Că te jură Dumnezeu, pun vece cu tremur, să se părțează nouă semnată Domnul nostru Iisus Hristos, care are toată puterea, în cer pe pământ, că ție slavă lăsăm Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci și veci. Amin. Domnul să rugăm, Doamne, Dumnezeu cel Sfânt, cel fricoșat și slăvit, Cel ce ești toată lucrarea și tăria ta neajuns și nepătrut, ce meneți-a rânduit diavole, pedeapsa, muncile vece, pe noi veci iubite. Îți poruncesc ție și la toată puterea cea și cu tine lucrătoare, să depărtești nouă semnată Domnul nostru Iisus Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, de jur, dar într-o vicleană necurată, stocat, cu lucrurile străine, cu puterea lui Iisus Hristos, care toată puterea în cer pe pământ, Cel ce a zis Duhul cele mute și surte, ieși din omul acesta să nu te mai întorci, du-te, cunoaște puterea ta cea deșartă, ca nici peste porci n-a avut stăpânire. Adu-ți aminte de ce se poruncesc ție după ce de tale, de-i drum, mă rog, teme de Dumnezeu să convieți, cu tremur te depărtează, că ți-e slavă înălțăm Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci și veci. Amin. Domnul să rugăm, Doamne, și Doamne, slavă, o Dumnezeule, Iisus Hristos, autor trecutul acesta, Mișel Alexandru, cercetează pe dânsul, depărtează toată lucrarea lucruri necurate, cealaltă lucruri necurate și zdrobește pe satana în picioarele lui, că ți-e slavă înălțăm Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci și veci. Amin. Domnul să rugăm, Doamne, stăpâne Doamne, Cel ce ești care a făcut pe om după chipul de viață de veci, după aceea, după întâi viața, după târziu, după capre, cu vederea însuși, prin râimeni pe dreptul aceasta, deschide ochii pe cească Evanghelia ta, să trece viața cu ce domine. Izbăvește toată pânzirea pătrânii, cu tăbile și de vicleni, muncila mea, și de vede că te slavă înălțăm Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci și veci din toate instanța. Depărtează de la dânsul tot vicleanul necuratul Duh, care s-a spus de scurea din mărât. Depărtează necuratul Duh, care s-a spus de scurea din mărât. Mai luat și rețele. Depărtează necuratul Duh, care s-a spus de scurea din mărât. Duhul șerăciunii, Duhul vicleșugului, a idolatriei, a lăcomiei, a minciunii, a necurățiunii a diavolului, fă pe el oameni zâmțitare cu harul, cu durarea ta, Sfântul de viață tău Duh, acum și pururea și în veci și vecior. Amin. N-așa eu vă întreb și n-așa spune ce leapă. Lepe de satana de toate lucrurile, de tot slujitorilor, de toată slujirea lui, de toate preferențele. Lepe de satana de toate lucrurile, de tot slujitorilor, de toată slujirea, de toate preferențele. Lepe de satana de toate lucrurile, de tot slujitorului, de toate slujitorile. Îl împreunesc cu Hristos. Îl împreunesc cu Hristos. Îl împreunesc cu Hristos. Și crede de Dumnezeu. Crede. Uite ce frumos. Să ne dau președinte de rog. Lasă-mă, că am emoții. Așa, pune-l. Hai, nașă mic. Eu nu știu pe de rost. Și nevăzutelor și într-unul Domnului Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai întâi de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat născut, iar nu făcut cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi, oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de al Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Pontiu Pilat și a primit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scriptură. Și s-a mutat la cerul și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un lucru scrie Domnul de viață, Făcătorul care din Tatăl procede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci într-una sfântă popornicească și apostolească biserică, mărturisesc, botez
iertarea păcatelor și tândirea morților și viața veacului ceva să fie. Amin. Am făcut-o, Maria. Adriana așteaptă de rog, vreau să zic. Numai jumate. Poate că odată lucrare de control și pe copiat. Și vă scris-o toată. Am scris tot. Dar am scris tot împreună. Mă închin Tatălui, Fiului și Sfântului Duh. Binecuvântat Dumnezeu care toți oamenii să mântuiască. La cunoștința adevărului să vină acum și pururea și în veci veci. Amin. Domnul să rugăm, Doamne, stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, cheamă pe pruncul acesta, Alexandru, către noastră, Sfântă Cezar, Marea Sfântului Botez, dezbracă-l pe dânsul de ușură și cu hară, cu durat, ca să dă viață tău, Duh, acum, amin. Ce bombă ne e acolo. Uite, mai așa. Binecuvântat este Împărăția Tatălui